Acolo vântul e mai insistent, pe la munte ninge și maximele sunt de la 4 la nu mai mult de 11 grade Celsius. Scanați codul QR de pe ecran și veți afla prognoza detaliată în majoritatea orașelor din țara noastră. Deocamdată atât. Vă aștept cu alte informații la știrile prânzului. La revedere! Da, Mulțumim. mersi, Florin. Doamnelor, domnilor, hai să încheie primele și realism. Rămâneți cu ProTV, imediat începe Vorbește Lumea. Diseară nu pierdeți Las Fierbinți, iar de la 21:30 un nou episod din Visuri la cheie. Știrile ProTV reîncep la ora 13, nu uitați. Astăzi. Astăzi, bineînțeles. Că mâine dimineața la 6 fără 3 minute ne vedem din nou. sănătate multă, să vă meargă cât mai bine. O zi frumoasă să aveți. Doamne, am crezut că